Continuă acțiunea de control din programul Usturoiul. Angajații Direcției Agricole Olt verifică fiecare solicitant care a depus cererea de înscriere. Sunt două etape de verificare planificate care vor trebui efectuate de reprezentanții instituției. Din păcate, mulți dintre fermierii olteni nu au reușit să îndeplinească condițiile impuse și au fost respinși din program. Din cele 140 de dosare au fost probleme la 29 de dosare. Mai exact? Păi au fost vreo 10 dosare la faza inițială de identificare a culturii, respectiv nu au deținut suprafața de 30 de ari, deci 0,30 hectare minimă, fie nu au fost cultura respectivă și la cealaltă fază, faza de evaluare, nu au obținut producția de 3 kg pe cei 10 metri pătrați. Anul acesta subvenția este de maximum 3.000 de euro pentru fiecare hectar cultivat, iar plata se acordă proporțional cu suprafața. Perioada de valorificare a producției a început. După 15 iunie au început, pot să comercializeze și se vor depune după 26, adică comercializarea se face până în noiembrie. De-abia atunci, după centralizare, vom vedea exact. Eu cred că, sigur, anul acesta se va merge pe o subvenție de 3.000 de euro, pentru că au fost mai puține dosare depuse. Potrivit celor din agricultură, un kilogram de usturoi românesc se vinde angro cu prețuri între 6 și 8 lei. Pe tarabele din piață, aromatul produs se comercializează cu prețuri între 12 și 14 lei kilogramul.